Bună dimineața! Sper că este binevenit acest moment să trecem la pasul următor în jurnalul nostru terapeutic. Fac o mică recapitulare. Suntem în punctul în care descoperim și consolidăm ceea ce se numește adultul nostru interior sau adultul nostru de lucru, ca să spun așa, partea din noi care are discernământ, care este înțeleaptă, care este puternică și care ne va fi suport și ghid pe parcursul acestui proces de conștientizare, de cunoaștere de sine, de vindecare pe care îl vom parcurge. Am făcut chestionarul, sper, am răspuns la întrebările acelea, care eu le consider provocatoare și interesante și sper că răspunzând la ele ați primit niște resurse pentru ce avem de făcut, niște conștientizări interesante, sper să vă fi plăcut. Iar acum ce vom face este că vom parcurge prima din cele două meditații. V-am spus că descoperirea și lucrul ca reper având acest sine adult interior, în procesul acesta de descoperire vom face și două meditații. Meditația de astăzi este meditația de descoperire a prezenței superioare nouă, care va fi alături de noi pe parcursul procesului și aș putea să spun că nu doar pe parcursul procesului, cred că este din totdeauna și va fi întotdeauna alături de noi, prezența lui Dumnezeu, prezența acestei forțe superioare omului, care este alături de el în procesul său de lucru și meditația a doua, care va avea în prim plan grădina trecutului nostru, un instrument cu care vom lucra pe parcursul acestui program destul de des, pentru că vom reveni în această grădină, vom vedea ce s-a întâmplat, știți cum e, vom putea să urmărim rodul muncii noastre și folosind acest instrument. Bun, să trecem la treabă. Vă voi spune câteva lucruri despre această meditație, ce să aveți în vedere. În primul rând, meditația este destinată acestei conștientizări extraordinar de valoroase, prin care noi ne așezăm încă o dată în interiorul nostru, în această înțelegere că nu putem fi în afara celui care ne-a creat și că nimic din ceea ce vrem să facem nu poate fi valoros pentru noi dacă nu conține originea noastră, dacă nu conține esența, dacă vreți, din care noi suntem. Pentru acest proces de conștientizare și de vindecare pe care îl vom parcurge al copilului interior, ca și pentru orice alt proces, este bine și este minunat să descoperim prezența lui Dumnezeu în proces. De multe ori vindecările noastre și lucru cu noi poate să nu ducă la roadele fie așteptate, fie definitive, dacă vreți. Pentru că sunt multe persoane care spun, lucrez cu mine o temă și nu ajung să o depășesc, vine sau revine în mod repetat de ce se întâmplă acest lucru. O rațiune pentru care se întâmplă acest lucru este că vindecarea adevărată se produce atunci când, între ghilimele, tratamentul sau medicamentul care se aplică este cel care cu adevărat poate să fie vindecător complet, care să anuleze complet, care să stingă, începând sau mergând până la rădăcini, acel lucru. Ori acest medicament pentru noi este energia lui Dumnezeu, care este altceva, dacă vreți, decât energia, structura noastră. Da? Noi suntem, repet acest lucru, noi suntem ființe create având această energie de ființă creată, pe când Dumnezeu este o ființă necreată. Vorbim despre har, da? Energiile lui Dumnezeu sunt energiile harice, de care avem atâta nevoie să completeze munca noastră.
și care sunt singurele care vindecă complet, vindecă și tămăduiesc definitiv. Sigur, dacă noi nu repetăm conștient sau inconștient lucrurile care au produs încă de la început îmbolnăvirea sau afectarea respectivă. Prin urmare, această meditație este pentru a accesa sau a descoperi această prezență deosebit de benefică și împlinitoare, să spun așa, în procesul nostru. Este știut faptul că de multe ori singuri nu putem face față unui proces. Fie că este vorba despre o vindecare emoțională, cu atât mai mult o curățare, o purificare sau o vindecare sufletească. Și chiar și atunci când încercăm, de exemplu, să nu ne mai gândim la ceva și să ducem această luptă de purificare a minții sau de conștientizare și renunțare la a mai gândi un lucru sau a urma gânduri care nu ne sunt benefice. Deci în fiecare această provocare, rugăciunea, dialogul cu Dumnezeu și chemarea lui Dumnezeu în proces este factorul, dacă vreți, hotărâtor ca procesul nostru să fie unul complet. Sigur că avem partea noastră de lucru, sigur că fără conștientizarea noastră, fără alegerea noastră conștientă, fără liberul arbitru care să fie uzat sau, dacă vreți, utilizat în acest scop, poate nu ajungem nici măcar să ne dăm seama că se întâmplă ceva cu noi, nici măcar să avem cunoașterea, de exemplu, a faptului că rugăciunea ne poate fi de folos și atunci, sigur, pașii aceștia trebuie făcuți de noi. Noi trebuie să avem această cunoaștere, noi trebuie să facem conștientizarea, noi trebuie să ne deschidem lucru psihologic cu noi din ce în ce mai profund și mai prezent, dar după aceea, în procesul vindecător, este foarte, foarte important să-L aducem pe Dumnezeu să ne ajute. Și pentru că ne este mai ușor, și pentru că ne este mângâietor, dar mai ales, sau și pentru faptul că singur nu putem. E foarte simplu. O vindecare fără Dumnezeu nu este o vindecare completă. Bun. Și acum vom face această meditație. Pentru acest lucru o să vă rog să aveți în vedere, să aveți câteva minute în care să puteți să stați liniștite, într-un loc care vă place, care vă încarcă, care vă este benefic și să aveți jurnalul la îndemână. Începem meditația noastră cu câteva respirații profunde. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură. Avem în intenție liniștirea noastră, deconectarea noastră de la orice gând, așezarea în noi a oricărei stări mai învolburate de emoție, de senzație, ca și cum ne-am decuplat simțurile de la exterior. Mintea o centrăm, inima o liniștim, corpul îl relaxăm, inspirăm și expirăm profund și făcând acest lucru, continuăm să ne așezăm, să ne liniștim. Să ne relaxăm.
În această stare de relaxare, de liniștire, atenția noastră se orientează sau primește reamintirea lucrării Harului lui Dumnezeu. Foarte de curând am sărbătorit coborârea Sfântului Duh. Ca niște limbi de foc, fiecare apostol a primit această lucrare mângâietoare. Aducem și noi această conștientizare și această reamintire a acestui moment. Și chemăm și noi din această liniștire ca acest har să coboare deasupra noastră, să ne învăluie, și să ne liniștească și să ne adâncească și să ne centreze și mai mult. Apoi, din interiorul nostru, vom începe călătoria noastră. Vom identifica în lăuntrul nostru, poate în adâncul ființei noastre, inima noastră sau sufletul nostru. În orice caz, căutăm în noi o lumină. Un punctișor de lumină. Iar în momentul în care descoperim acest punct de lumină în interiorul nostru, închidem ușor ochii și lăsăm ca această lumină ușor, ușor să se extindă. Până când ne învăluie complet. Învăluite complet de această lumină, ne observăm pe noi pășind pe o cărare. O cărare ce ne conduce într-o poiană. Și în timp ce pășim spre această poiană, simțim în partea dreaptă
sau undeva în spatele nostru o prezență. O prezență care înaintează împreună cu noi. Pășiți și simțiți această prezență. Observați ce stare anume vă aduce. În ce fel vă este benefică. În ce fel v-ar putea fi de folos în procesul vostru. Cum este ea, cum vi se arată. Continuați voi ușor să înaintați. Încercând ca această prezență să rămână alături de voi. Și apoi luați-o împreună cu voi, trecând împreună din nou pe cărare și întorcându-vă în centrul vostru de lumină. În lumina din interiorul vostru, în adâncul din voi, recunoașteți această prezență care vă este alături. Simțiți acest suport, această prezență activă, vie, iubitoare, împreună cu voi, rămânând împreună cu voi. Respirați de câteva ori profund și atunci când vă simțiți confortabil, deschideți ochii. Reveniți în realitate, în concret, eventual lăsați-vă să simțiți tălpile pe podea sau unde sunteți. Respirați aerul de afară, dacă meditația o faceți în natură, sau pur și simplu reveniți aici și acum complet, dar primul lucru pe care îl faceți, notați în jurnal. Notați experiența pe care ați avut-o, descrieți cum este această prezență pentru voi și sentimentul pe care îl aveți știind că este împreună cu voi acum în interiorul vostru și că va rămâne împreună cu voi. Vă mulțumesc pentru atenție și sper ca această meditație să vă fie foarte benefică în procesul vostru. Sigur, dacă aveți întrebări sau împărtășiri, cu drag aștept mesajele voastre și să fie cu multă bucurie și mângâiere. Voi reveni cu meditația a doua.
Toate cele bune!